Și noi știm unde sunt banii. Pe călătorile lor interminabile și fără niciun rezultat pentru țară, peste hotare, pe cheltuieli nesebuite. Să-ți dau un singur exemplu. Dacă ai... Mai puțin, știi de ce? Am văzut și ascultă-mă noi puțin, că eu sunt nedormit. Eu azi noapte, la 12 am aterizat în țară, am avut o zi infernală și încă nu s-a terminat, că mai am niște emisiuni de televiziune și te voi urmări cu greu. Astăzi mi-a venit o informație minoră în raport cu dramele țării întregi. În timp ce se vorbește de austeritate, de tăieri bugetare, de tăieri de pensii, nu cu 15%, nu ne cazul să tai și cu 40%, la, PDL-ul... Da. La salarii, și la salarii au fost... Și la salarii peste 40%. Auzi, PDL-ul își asigură clientela politică, bugetivoră, este șefă de câteva săptămâni la Direcția Afaceri Europene, una Petronela și nu mai știu cum, aflu e numele ei, are salariu mai mare ca un senator, are peste 70 de milioane de lei vechi pe lună, foarte mult, și soră sa, una Mihaela, e șefa de cabinet la grupul parlamentar PDL din Senat. Deci uite sistemul clientelar de rubedenii cum și-a angajat parcă un nepot Boc la guvern. Deci copilul lui frate și zicea că nu-i nepotului, că n-are nicio legătură. Domne, nu se rușine, domn. Ne prostești în față. Numai că era vorba de nepoată, nu nepot. Nepoată, ce-o fi fost. Băi, la aștia, la aștia că... piticii sexul e incert. Bine, până la urmă nu, până la urmă nu s-a dovedit că este nepoată. Ba da. Până la urmă. Ba, s-a dovedit. Are și câteva amante, că e piticul erotic. Ei, haideți, lăsați, așa haideți. Dar eu nu am dat amănunte. Bun, am înțeles. Haideți să nu folosim niște... Dar ei de ce înșenează lupușul ăla de la PSD, vreți... Robert Negoiță? Păi și de unde a plecat treaba cu Robert Negoiță? Acum nu știm dacă e scenar. Ring, nu știu Ring, dacă e scenar. Citezi ziarul Ring? Este un ziar auzit care... De el? Am auzit de el, da. Cine e patron acolo? Nu știu. Ăsta, Robert Negoiță. Domnul Negoiță. Și ce a apărut acolo de la începutul anului până acum? În 3-4 rânduri, previziunea lui Carmen Hara. Din America. Ai auzit de ea? Da, am auzit. Dar o știi pe Carmen? Nu personal. Prietenă cu mine din tinerețe. Ea cânta într-o formație corală Trio Express, dacă nu mă înșel. Carmen Mureșan o chema. Da. A emigrat în America, foarte bine. Eu nu prea cred în previziune de tipul ăsta. Prieten, dar Băsescu a fost atât de disperat că aia a prevăzut că până la anul nou pierde puterea. Păi poate domnul că a chemat-o la el. Păi și credeți că domnul președinte crede? Da. Păi dar Elena Udrea cum crede? Nu fi avocatul diavolului, că nu te prinde. Nu, nu, nu. Păi știi ce face Elena Udrea? Și-a chemat-o în blocul ei de apartamente luxoase din cartierul Floreasca pe vrăjitoarea Cati de la Mărăcineni, care de, face farmece pe găini. De unde știți? Păi de la gărzile de SPP. Păi cum? Adică gărzile din SPP? Da, ele vine toate la mine. Da. Sunt oameni cinstiți, băieți de la țară și nu suportă minciuna și hoția. Și vin și îmi spun mie. De ce nu dau ei dezmințire? De ce nu dă Băsescu dezmințire? Hai să luăm o scurtă pauză de publicitate și vreau să revenim la subiectul basic. Mă, tu frică de cineva? Te apăr eu, mă. Nu mi-e nu frică. Vrei să spun... De ce să... Eugen, câți ani ai tu acum? 35. Ești tânăr, mulți înainte. Mulțumesc la fel. Vreau să spun o chestiune, dacă Eugen. În Biblie există... Frica doar de Dumnezeu, aș putea spune, dacă există, mă întrebați de cine există, e frică, da. Există îndemnul, nu te teme. De 366 de ori. Și ia uite exegeții cărții sfinte, cum zic, pentru fiecare zi a anului și odată pentru anul bisect. Deci nu te teme. Și la un loc Dumnezeu zice, nu te teme, turmă mică. Ia uite ce frumos. Să nu ne teme. Suntem persoane superioare, suntem creația lui Dumnezeu. Acolo unde vedem că unii se abat de la morala creștină, de la normele bunei conviețuri între oameni, acolo vedem că unii calcă pe cadavre, să le spunem, opriți-vă aici, nelegiuiților. Poate că România e singura țară din lume unde adevărul umblă cu capul spart. Știi zicala? Da. Eu zic că știu ceva cultură de altor popoare. N-am întâlnit proverbul ăsta nicăieri. De ce numai la noi pentru este la noi călcat este în picioare unul care spune adevărul? Domnule președinte, noi avem un parlament, un guvern, parlament. Păi dar mai funcționează ce? I-am ales ce, mai... trebuie, i-am ales? Trebuie să facem. E sigur că a fost alegere corectă?
Bun. Ia uite că cele mai mari valori n-au intrat în Parlament. Vă dați seama că toate sunt discutabile din punctul ăsta de vedere, dacă au fost corecte sau nu au fost corecte. Da, să spun o chestiune. Da. Adevărul nu e discutabil. Cu adevărul nu se face tranzacții. Tu ai o familie? Am. Nu e discutabilă familia mea cu nimeni. O apăr cu prețul vieții. Sunt noțiuni. Religia creștină, statalitatea, limba română, care nu negociez cu nimeni. Tu spui că unele sunt discutabile și eu zic să nu mai fie, să triumfe cel mai bun, dacă, pentru că anminteri nu se mai termină coșmarul ăsta niciodată. Întotdeauna vor perfecționa metodele de fraudă și omul simplu nu se poate apăra. Și atunci ce să facă omul simplu să în acest caz? Să se schimbe sistemul ăsta criminal care perpetuează hoții la putere. Și românul să-și mai facă dreptate și singur, pentru că românul știe ce face. Stă la televizor, mănâncă semințe, bea o bere rece dacă îi permite punga și zice, bine le zice Vadim, bine zice cu tare, pe ei, pe mama lor, mai bine și un meci de fotbal și am mai trecut o zi. Da. Neamțul nu face așa. Englezul, uite studenții, chiar fetele din Londra ce proteste. Ce Dumnezeu, da. Domnule, apărați-vă familiile, propriile vieți. Eu nu îndemn pe nimeni la violență. Dar dacă se depășește măsura și noi suntem agresați și violentați, trebuie să ne apărăm. Cu inteligența, azi, știi bine, în primul rând, azi au venit să ne evacueze din sediul central al Partidului România Mare. Pe bază de acte false, pe scrocherii, la ordinul politic al lui Băsescu. Și era un executor judecătoresc cu 6 dosare penale la parchetul de pe lângă Tribunalul Municipiului București. L-a băgat pe el în față că e șantajabil. I-ați acționat în instanță? Da, bă, acum e târziu, că e weekend, nu mai funcționează. În afară de N24, nu mai funcționează nimic și de Național TV. Luni îi vom acționa. Dar au venit cu poliția în biroul meu, ăla e biroul meu de parlamentar european. E un abuz extraordinar de grav. Îl voi da în judecată și pe șefa acelei secții 1 de poliție. Cum îți permiți să vii la mine în birou? Care era pasul 2? Mă arestați? Am imunitate parlamentară. Îmi puneți mie cătușe? Dacă mie îmi fac așa ceva, pe omul de rând îl calcă în picioare, așa ceva nu trebuie să se mai întâmple. Luăm o scurtă pauză de publicitate. Păi trece timpul foarte repede, domnule președinte. Acum o lună de zile, când au fost acele proteste cu multe sindicate, cu domnul Ponta lângă liderii de sindicat. Da. Păcat că n-aș fi vrut să politizăm puțin acel eveniment ar fi trebuit să fie exclusiv al sindicatelor, părerea mea. Cum să protestăm? Pentru că am văzut cum am știut să protestăm și am văzut ce s-a ales de protestele respective. Ce ar trebui să facem? Dumneavoastră spuneți. Omul simplu ar trebui să facă. Eu cred că România e campioană mondială la cozi de topor pe cap de locuitor. Avem prea mulți strădători. Dacă stau 3 români pe cracă, unul scoate un bonfire și taie craca aia cu riscul de a cădea și el, dar își rupe și el gâtul. Asta e o problemă de psihologie socială. Și cu sămoară și capra vecinului, nu? Acum sămoară și vecinul și cu tot neamului. Deci e scursura Bizanțului de care îmi vorbea mie academicianul Alexandru Rossetti. E drojdia fanariotă. E ceva rău cu noi ca popor, poate și pentru faptul că ciclicitatea revoltelor populare a noi e foarte rară. Îmi spunea fosta directoare a bibliotecii americane din București, Kiki Munchi o cheamă, era amerindiană la origine, dar un om important, cultivat, și-a dat un doctorat în limba română aici în România, și spunea cu câțiva ani, domnul Vadim, dar care e frecvența revoltelor sociale în România? Pentru că în secolul trecut n-a fost decât 2, 1907, 1989. Da. Și zic, Kiki, da, ai dreptate, ai studiat bine, văd că te pricep la istoria poporului român. Dar nu uita că acum, în secolul 21, s-au comprimat și distanțele și timpii de spațiile. Sunt mai mici, dar și viața s-a accelerat într-un ritm trepidant. Și intrăm în această perioadă
dă mare nesiguranță, dă mare insecuritate. Ce ar trebui să facă românii? Eu nu le cer tuturor să aibă curajul nebun pe care l-avem noi, cei de la Partidul România Mare. Eu le cer numai să fie mai fermi și dacă se prefigurează un meeting, un marș de protest, să se alăture și ei. Să spun o treabă. Tu ai spus că meetingul ar trebui să fie al sindicatelor. Nu trebuia politizat, dar vrând nevrând totul este politică și pâinea cea de toate zilele trece prin decizii politice. Eu nu m-am alăturat acelui meeting în care s-au dus Victor Ponta și alții. De ce nu ați făcut? Păi să spun o chestiune. Când s-a dus poliția la Palatul Cotroceni, da, două luni, cam așa? Cam așa, da. Ei au trecut în drum spre Palatul Cotroceni pe lângă locuința mea, că eu stau acolo. Era vineri, cum e azi. Eu la ora 1 plecase spre conferința de presă a partidului. N-am ajuns acolo și mă sună fetița mai mare, Lidia. Tati, tati, zice, uite, trece coloana de manifestanți pe lângă locuința noastră și strigă, Vadim Tudor, Vadim Tudor. Și zic, strigă, tată, zic, dar ce să fac eu acum? Că dacă mă duc eu acolo, iese foc, iese tămbălău mare. Zic, nu mă duc. Ei probabil i-a zis cineva aici, să Vadim, la doi pași și au scandat numele meu. Le-ar fi convenit să ieșiți? Lor le-ar fi convenit. Ar fi convenit, nu? Pentru că veneau și alții. Noi am făcut multe meeting-uri de protest în anii începând în 97, când a fost blestematul tratat cu Ucraina pe timpul lui Emil Constantinescu. Am plecat vreo 2000 ceva de oameni din piața Senatului și când am ajuns la Palatul Cotroceni eram peste 7000. Pilitura de fier. Au venit foarte mulți oameni. Flori de la balcon, ne permite să venim și noi. Veniți, fraților. Și ne-am dus acolo, a ieșit Emil Constantinescu la portiță să ne dea guriță. Țigau ăia, că erau mulți în Basarabia și Bucovina. Hoțule, trădătorile de țară, nu știu ce. Eu i-am temperat. Am zis, domnilor, haideți să fim civilizat. Aici să vedem ce zice omul. I-am dat memoriu protestul nostru. Și istoria a consemnat că românii și-au făcut cu mâna lor cel mai mare act de trădare diplomatică, cel puțin din epoca modernă. N-ai voie să faci așa ceva. Că ziceau că intră în NATO la summitul de atunci, da, din Vași. N-am, era Madridul, mi se pare. N-am intrat. Am intrat după vreo 6 ani. Când și atunci... Când a trebuit să intrăm. Merită să trădezi, să spui, să scrii cu mâna ta că n-ai pretenții teritoriale. Chiar pentru România, al doilea război mondial... Parcă încă nu s-a încheiat, pentru că rănile pactului Ribbentrop-Molotov sunt încă vii. Apropo de trădători, ați vorbit mai devreme de trădători. În propriul partid ați avut trădători? Ce ați făcut cu ei? Dom'le, vrei să puteți spun, să-i dați ca exemplu, vrei să spun, cum ar trebui Eugen, să ne... Vă rog. Tu ești prea tânăr și nu știi ce înseamnă un partid de lider. Sunt unii și mai în vârstă și mai experimentați care nu știu. Care nu știu. Nu știu. Eu știu din interior că în România nu mai e decât un singur partid de lider la ora actuală. Acela Nicolae Iorga spunea despre el însuși care avea și el un partid minuscul de 1%. Naționalist democrat. Dar uite că l-a făcut prim-ministru la un moment dat. Mi se pare că în 31, dacă nu mă înșel. Și l-a întrebat cineva: domnule profesor, cum se face că un partid așa minuscul ca al dumneavoastră v-a făcut prim-ministru? Și el a răspuns inteligent: pur și simplu mi-a venit rândul. Dar altă frază vroiam să aduc în discuție. Iorga zicea: nu poți conduce bine decât partidul pe care l-ai creat tu însuți. În ceea ce mă privește, nefiind Iorga nici pe departe, eu am un cult față de Iorga, pe care niște americani l-au numit în anii, nu anii, în 34, un american, Gorham Stevens, a scris asta într-o carte a mea, Istorie civilizație. L-a numit cea mai copleșitoare minte a umanității. Vorbea 18 limbi. Eu îi duc flori la mormântul de la Belu, odată pe lună, când merg la amicii mei, Eugen Barbu, Nichita Sănescu și acum, iată, și Adrian Ponescu, copiii mei, soția mea și eu ne oprim la mormântul lui Iorga. Nu l-am cunoscut, eu nu eram născut când el a murit, dar ăsta e omagiul meu față de acel om fabulos. Vreau să-ți spun următorul lucru: cine mă trădează pe mine, îl trădează pe Tasu. Pentru că eu i-am făcut din anonim, i-am făcut parlamentar și pe unii chiar europarlamentar. Și așa au crezut ei că trebuie să ducă sămânța asta trădătoare de la români, să o ducă pe noi culi.
Pe mine nu mă deranjează că fac ei treaba asta. Dar în imensa majoritate nu s-a mai auzit nimic de ei. Ei aveau forță cât era un partid din România Mare. I-au atras unii cu bani, cu funcții, ducă-se pe pustii. Calitatea umană este în orice parte. Eugen, calitatea umană e proastă în politica românească. Tu erai foarte tânăr în 90. Eu am cunoscut oameni, Eugen Barbu, Dinu Săraru, Fănuș Neagu, prieteni cu mine, deși suntem altă generație, că e cel mai tânăr dintre ei. Și vorbeam cu ei, și cu Titus Popovici, Dumnezeu să-l ierte. Zic, uite mă ce zicea și în ăsta, mă. Uite mă ce zicea în ăsta, că ne culegea din palmă, care lustrea clanțele la CC al PCR, care se milogea să ajungă la dialog cu Ceaușescu. Și deodată, onarhiști, liber schimbiști, damblagiști. De ce? Măcar eu cu Adrian Păunescu am avut coloana vertebrală de a nu ne falsifica biografia. Noi n-am fost comuniști niciodată, că nu poți să fii și naționaliști și comuniști, sunt noțiuni divergente. Am fost patrioti și naționaliști cât timp acel partid a servit o cauză românească și s-a cerut tezaurul la Moscova. S-a vorbit de pactul Ribbentrop-Molotov și așa mai departe. Atunci am zis, mergem pe același drum. Când au început să stingă lumina și să taie apa și să vândă toate alimentele pe zeotare, anii 82-83, ne-am despărțit. Și am avut explicații clare cu generalii lor, cu miniștrii, domnilor, dar potoliți-vă, domne, că vă omoară lumea în stradă. Cine crede că un om ca Eugen Barbu sau ca mine, eram yes-man, eram cu minți. Eram incomozi, eu cel puțin eram incomod atunci, cum sunt și acum. Și atunci de ce nu ați reușit, de ce nu oamenii ca dumneavoastră nu reușesc pe scena politică? Eu zic că am reușit. Nu. Faptul că rezistăm de 20 de ani. Rezistați, uitați, numai, nu am ajuns la guvernare. N-am ajuns la guvernare pentru că am și refuzat-o în câteva rânduri. Le-am spus că nu merg la drum cu hoții. Eu nu vorbesc în pilde, în citate, dar nu pot să uit ce lucruri deosebite au zis pe cazuistică diferită oamenii mari acestei nații. Eminescu scria în timpul într-un articol politic, albinele nu se amestecă cu alte gângâni. Asta am zis eu lui Adrian Năstase și altora. Mă băiete, cât timp sunt ăia, eu, Vadim Tudor, nu merg cu voi la drum. Pentru că ăla a furat aia, a dat nu știu ce întreprindere, are averile astea și nu se leagă. Nu merg, dați-vă afară hoții și mă aveți pe mine partener. Ați văzut ce a spus domnul președinte Băsescu, că în România pentru un echilibru politic trebuie să existe și un partid ca al dumneavoastră. Deci, când a zis el asta? Cu ceva vreme în urmă v-a recunoscut meritele, practic. Cine-i Băsescu? Când n-ați mai intrat în 2008 în Parlament. Măi, și că îi pare Eugen, rău că n-ați intrat Eugen, în Parlament. Tu în 90 câți ani aveai? În 90 cât? 15. 15 ani. Da. Poate nu tu, dar părinții tăi au auzit de Vadim Tudor înainte de 90. Auzisem și eu la 15 ani, auzisem și eu. De Băsescu auzisei? Nu. Ce-i drept, nu. 100%. Și nici nu o să mai auzi în următoarele săptămâni. Stai liniștit. Următoarele săptămâni? Da, de ce da, dacă l apucă pe ăsta Crăciunul, e o performanță. E, domn președinte, cum? Păi ce facem, pariu? Păi ce facem? Previzionăm acum ca da. Și doamna o lună. Hara. Nu, eu spun de la medici. Ce vrei să-ți dau o dimensiune tumorii pe care o are pe creier? Nu, haideți să... Păi nu intru la amănunt. Dar de ce nu, nu se intră. Dă buletinul medical pe care l-am cerut noi oficial în ianuarie? De ce? În alte state, măi, pe Barack Obama, dacă doar o măsea și a căzut măseaua de minte, America știe. Da, au fost discuții pe această temă. Păi așa în toate statele. Ce are de ascuns omul ăsta? Haideți... Domne, el are o mare boală. Are boală pe poporul român. Asta e cea mai nenorocită boală. Am înțeles. Zic, domnul Prădoi, unde ești, domn? La Berlin. Zic, ce faci, domnule, și ca soldatul sovietic la Berlin? Zic, pui steagul pe clădirea Reichstagului, știi? Erau soldații Egorov și Cantaria. Da, da. Dar știi că întâi s-a retușat poza, că aveau ceasuri pe mână și se vedeau ceasurile furate. Fii atent, așa se scrie istoria, vezi ce înseamnă anecdotica în istorie. Dar el om civilizat, acest Prădoi, un tânăr civilizat și știe carte. Am vorbit și despre Hegel cu el, are o conversație plăcută. Și zic, ce faci acolo? Zice, sunt pentru spațiu Schengen. Da. Zic, poți să influențezi decizia? Încerc și el. Fiecare își face misiunea lui.
Pe urmă am acționat și eu. Zic, bine că mi-ai zis că eu sunt aici în epicentrul politicii europene. Și conform tratatelor UE, am înțeles că va fi o decizie strict tehnică, trebuie să fie. Dar ei vor vota și politic. Asta de când asta... ar fi? Februarie, martie? În martie să intrăm. Și acum, ia în decembrie, avem un raport. Întâmpla. Păi da, dar câte se întâmplă? Cade Irlanda. Intrăm și noi în capacitate de plată, da, cum a zis Dominic Strauss-Kahn, pentru că la ora actuală noi ne ținem pe bani împrumutați. Dominic Strauss-Kahn nu a spus așa, nu, el candidează la președinția Franței, domnule președinte, nu știu, mă gândesc să... Băi, frate, dar numai evrei pun ăia pe tronul Napoleon, băi. Deci Sarkozy, e problema lor. Nu jumate e evreu, jumate țigan, jumate ungur. El are 3 jumătăți, el pide un 8 și jumătate. Nu e democrație. Acum Strauss-Kahn, îi zic că e Strauss-Kahn, da. Probabil că e trăscăitor mare. El e Strauss, că e Strauss înseamnă buchet în limba germană. Nu e prost deloc, dar eu mă gândesc la demnitatea poporului. Nu că nu sunt buni evrei conducători, că își conduc țara lor foarte bine, Israelul. Totuși e tronul lui Napoleon Bonaparte. Marea Franță. Bun, de ce vreau să spun? Vreau să intrăm în spațiul Schengen, dar cum ai spus și tu acum jumătate de oră, nu suntem pregătiți nici pentru acest nou etaj al construcției europene. Eu cred că îi tragem în jos. Bulgarii mai puțin, dar noi în mod sigur. Suntem o gaură fără fund, omule. Să spun un lucru. De ce nu spune Muguri Sărescu care e datoria reală a României la ora actuală? De ce diminish este în engleză. Deci o diminuează, o minimalizează. Se vedeți că suntem pe termen scurt atâta, pe termen lung atât. Domnule, există un singur etalon. Hai să se lucreze cu o singură unitate de măsură. Și eu știu că am depășit 140 de miliarde de euro. Unde-și banii ăștia, că nu se regăsesc nicăieri? Totuși, domnul Muguri Sărescu spune, a declarat că nu avem nevoie atât de și că populația a luat bani. Că populația a pus mâna pe bani. El nu zice că jumate s-a dus la mafia financiar-bancară din străinătate. Că asta e realitatea. El nu zice că s-au dus și pe menținerea artificială a cursului de schimb Irlanda, leu-euro. Nu vorbim de Irlanda mai devreme, că și Irlanda o să ia bani pentru recapitalizarea băncilor. Și la ei e mafie. Cine e prim-ministru acolo? Nu e tot un evreu? De acum, Cohen. Nu? Păi Cohen ăla ce-o fie? Se scrie cu W și nu cu H. Păi, da, dar nu sunt finanțiști acolo. Dar să ne mai lase, domnule, puțin în pace. Că Europa e Europa. Să ducă în Israel. Bun, haideți să... Nu vedem. Sunt antisemit, da, dar nu pot să-i supăr pe hoți cei mai buni finanțiști. Evreii nu sunt cei mai buni finanțiști? Nu, cei mai hoți. Da, hoți, nu. Cel mai bun finanțist pe care l-am cunoscut eu era profesorul Angel Rugina. Ai auzit de Rugina? Da. Domnule, nu ajunge oricine profesor la mai multe universități americane. Și el a venit în 94 la mine, era secretarul senatului. Și mi-a povestit cum l-a păcălit Adrian Severin. S-a dus la el în 90, era la ministru, la nu știu ce, reformă, privatizare și meceriile lor. Și ăla l-a ținut în anticamere pe bătrânul ăsta, care s-a apropiat atunci de 90 de ani, și a fugit în spate și a plecat în sediul guvernului, Angel Rugină. Și el avea idei sănătoase, Rugină, o monedă, etalonul, leu, aur, închiderea robinetelor Jafului, că s-a dăduse drumul la Jaf, s-a înșurubat greșit atunci drag Eugen Rusu și devine este Iliescu principalul vinovat, că nu i-a spus-o nimeni, eu spun eu. Goethe are un aforism splendid, zice, dacă vei încheia greșit primul nasture la haină, toată haina va fi încheiată greșit. Filetul a fost strâm de la început. În loc de privatizare s-a dat drumul la marele Jaf. În Roma antică era sărbătoarea Saturnalilor. 3 zile ieșeau pușcăriașii, cei de la galere, curvele irecuperabile, pe străzile, în suburbiile Romei, cetatea eternă, își făceau de cap, se proclamau regi, consuli, dar după 3 zile îi băgau la loc. Erau Saturnalii. În cinstea zeului, în cinstea lui Saturn. Pe când la noi de 21 de ani nu mai intră. Nu, băgat pe nu mai intră la loc. Dar unde să-i băgăm la loc? La loc unde? Pușcăria mafioților pe care am zis eu că o construiesc. Sau poate o construiesc din bani europeni. Merge. Eu am pus piata de temelie în 2006. Luăm o scurtă pauză de publicitate, din nou. Revenim. Până la urmă, o să ne bagi în Schengen sau nu să ne bagi? Eu cred că ne vor băga, de ce? E convenție între ei. Da. Încă mai au ceva de furat în țara asta și ne dau și nouă bombonica asta ca să mă mai stingă din psihoza socială. Să se spună, stai pe drumul cel bun,
Deși asta nu înseamnă că va ameliora cu nimic nivelul de trai al românilor. Absolut, nu o să avem niciun avantaj din ce avantaj? Mai mult ei vor avea avantaje. Bineînțeles. De pe urma noastră. Da. Ce avantaj ar putea avea? Păi ce avantaje au? Ungurii sunt în spațiul Schengen de mai mulți ani. De mai mulți ani, da. Ce avantaje au ungurii, de pildă? Nu asta e problema României, numărul unu. Băsescu vrea să raporteze un succes diplomatic al lui, cum se străduiește acum să se ducă într-o vizită de stat la Paris. L-a trimis pe Baconski, ministrul de externe, în urmă cu 3-4 zile, la Paris, pe baza relațiilor pe care și le-a făcut acolo pe când era ambasador, să-l convingă pe Sarkozy, să-l invite și să treacă în revistă regimentul de gardă, garda de onoare și așa mai departe. Dar Sarkozy nu vrea să audă de el, cum nu vrea nici Angela Merkel. Păi nu a declarat mai devreme Sarkozy. Nu, astăzi minciuni diplomatice. Păi Merkel a fost la noi în vizită, nu păi, a fost da, a avut ea niște interese economice aici. Sau ce? Așa pentru, și pentru firmele nemțești sau pentru probabil, ce? Da. S-a născut și scandalul ăla cu datoria Germaniei din al doilea război mondial de nu știu câte zeci de miliarde de euro. Au datorie sau nu au datorie? Eu zic că da, au. Au mult. Păi în primul rând că petrolul, păi mașina de război germană cu ce a mers? Cu petrolul românesc. Și cum și-ar putea plăti cum au plătit la evrei? Cum au plătit la evrei? Cum? Sute de milioane, de miliarde de dolari. Să le plătească și nouă, că ne-au tâlhărit. Și la ruși n-am nicio pretenție. Dar la nemți? Să-i angajăm să ne facă autostrăzile, de exemplu. Pe banii ăștia, pe datoriile astea. Știi că în Germania sunt autostrăzi de pe timpul lui Hitler care sunt funcționale și astăzi. Și acum? Da. Păi Volkswagen-ul, ce e? Mașina poporului sau mașina populară. E făcută pe timpul lui Hitler. Mi se pare că în 38, dacă nu mă înșel. Nu îl elogez eu pe el, că el are o parte de vină și din punct de vedere al Transilvaniei românești și din punct de vedere al Basarabiei și Bucovinei. Dar poporul german, deci eu am fost, eu alaltări m-am văzut cu consulul general al României la Strasbourg, Marcel Alexandru, care îmi spunea că o comunitate de români foarte puternică din Offenburg, imediat cum treci linul din Franța în Germania, treci de Kiel, faci dreapta, dacă nu mă înșel, ajungi la Offenburg, între Heidelberg și Kiel. Și vrea neapărat să mă vadă, de luni și luni de zile. Și m-am dus, mi-a luat un consilier după mine și cu consulul general și ne-am dus acolo. Dom'le, când intri în Germania, intri deja pe altă planetă. Sunt așa de bine gospodăriți, încât parcă au câștigat ambele războaie mondiale. Nu le-au pierdut, că realitatea e că le-au pierdut. Nu îi vezi stând o clipă locului, un popor de furnici ca și chinezii. Tot timpul e ceva de ciocănit, de finisat, de perfecționat. Tot timpul pun niște prelate în fața construcțiilor sau fac poduri, umblă la drumuri. Ăsta e neamțul. Eminescu, când a studiat în Germania și era și secretarul ambasadorului, sau mă rog, ministrul plenipotențiar, cum se numea pe atunci Nicolae Crețulescu, scrie o poezie care începe cu versurile: germanul e foarte tacticos, la surtuc de are pată, el chimia o învață. Deci ca să-și curețe pata după haină, el învață chimia. De-aia zice Tudor Arghezi, n-avem și noi nemții noștri. Eu cunosc două popoare care nu fac nimic inutil în viață. Și am vizitat popoarele astea, am fost la ele acasă și am rămas uluit. E vorba de nemți și de chinezi. Nimic inutil. Și uite, ca termen de comparație, eu am fost în China în 86... N-am fost cu Steaua la Tokyo, două zile am făcut escală acolo, l-am cunoscut pe Angelo Miculescu, era ambasadorul nostru, am dorit în ambasadă și am fost în 98. Dom'le, un boom economic extraordinar datorită unui singur om, Deng Xiaoping. Iată ce poate să facă un om înțelept care își iubește țara lui. Sunteți stelist. Da. Cum vă mai înțelegeți cu Gigi Becker? Nu vă mai înțeleg, că m-a supărat aseară. De ce v-a supărat? Am murit de râs. Deci eu știam că Steaua urma să joace ieri cu Liverpool. În Liga... Liga Europa. În Liga Europa. Da, așa Europa, se numește acum, Liga Europa, da. Nu în Champions League. Nu. În Liga Europa. Europa League, da. În seria, în grupa mică.
Deci eu văzusem pe Eurosport întreagă cât poți să vezi, pentru că nici nu ai timp. Cu coada ochiului am văzut ceva tabelul ăla, Steaua Liverpool. Zic, bă, și joi. Zic, da, zic, o fi așa, zic, ce rău, îmi pare că nu văd și eu meciul. Ajung acasă. Îi întreb pe ea în aeroport. Pă... Cât a fost grănicieri, pe toți. Mă, ce-a făcut Steaua? Nu știa, toți ridicau de nume. Îl sun pe fratele meu, general de armată, stelist, vechi. Bă, Marcule, era 12 ani. Ce-a făcut, mă, steluța noastră? Ce nu, ce-a făcut, zice? Că eu am avut un lucru. Nu m-am uitat la niciun meci. Și, păi, ești nebun, mă, tu, mă, care ești stelist, mă, și de cauza ta și a unor unchi care erau colonei de MFA. Am devenit și eu stelist de mic. Bun, îl sun pe Gigi. Așa. Zic, camaradul Gigi, foarte fericit, să cade cu scaunul. Da, camaradul Vadim. Zic, măi, Gigel, coadă de purcel. Eu îi vorbesc frumos. Frumos, da. Zic, bă, băiete, ce-a făcut, mă, steluța noastră? A rămas perplex. Păi, ce să fac? A făcut bine, a bătut pe Târgu Mureș. Și ce Târgu Mureș, mă, ce visezi tu, Târgu Mureș? Că aia a fost în secolul trecut. Ce-a făcut cu Liverpool? Păi, n-am jucat domnul Vadim. Păi, a zis pe Eurosport. Nu ați înțeles greșit, zice, joia viitoare jucăm. Deci, care e treaba cu Steaua? Un bărbat... Nu vă dezamăgește în ultima vreme echipa? În cartea aia am scris, în artificii, un bărbat poate să schimbe în viață aproape orice. Soția, numele, religia, profesia, chiar sexul. Dar echipa de fotbal favorită, nu. Nu, pă. Așa și noi. Îi respect pe rapidiști, copii ai muncii, copii săraci. Și câți, nu știu, și mulți rapidiști au fost la noi în partid. Bebică Răsturescu, săracul de el. Nu știu că mai trește, dar era membru la noi. Câți sunt la noi? Și pe dinamoviști, o castă, o castă a lor, sigur că da. Pe olteni, pe craioveni, însă sângele apă nu se face. Am crescut pe Ghencea, eu am crescut pe Sebastian. La egală distanță, da. Rahova cu 13 septembrie Ghencea. Da, am bătut și eu mingea cu Tătarul 2, cu fratele lui Nicolae Tătaru, cu Gigi Tătaru, că eram aproape aceea generație, era mai mare cu un an. Sigur că mă dezamăgește, pentru că mie mi se pare că Steaua e firma europeană care s-a prăbușit cel mai mult în ultimele decenii. Corect. Adică o deținătoare a Cupei Campionilor Europeni, care să ajungă atâta, să ajungă atât și o finalistă, că mai, eu am fost la toate meciurile. Da. Sunt unul din puținii români care au fost la Sevilla, la Tokyo, la Monte Carlo și în 89 și la Barcelona, când ne-a bătut AC Milan cu 4-0. Deci mi se pare, comparând chiar și cu Feyenoord, chiar și cu alte echipe, noi am decăzut cel mai rău. Nu l-ați trimis pe domnul Becali afară din Ghencea dacă nu mai are bani să-și susțină echipa? Parcă așa a spus, nu? Dumnezeu, el face, nu știu dacă am zis așa, da, da, da. Dar eu zic că el face eforturi supraomenești, pentru că toți cer bani, nu numai jucătorii. Vin și staie facturi ăia de la lumină, apă. Dar ce-ați face cu jucătorii aceia vedete care... Nu știu, li s-a urcat banul la cap, cărora li s-a urcat banul la cap. Toată lumea visează să fie cumpărat cu milioane de euro și să aibă, dacă nu ca Del Piero, 5-6 milioane de euro pe lună, pe an măcar un milion. Înțelege? Nu poți să aibă toți așa ceva. Însă să spun o chestiune, că vorbeam și cu Stolojan ieri în aeroport, Marian Jean Marinescu, care a fost prefectul județului Dolj, consilier al meu Cristi Stănescu, și vorbeam de steluța. Zic, măi băieți, mă, zic, iată care este situația. Când am candidat pentru Parlamentul European, în primăvara lui 2009, am mers la Brătien, la Moșia Brătienilor, la capelă, unde sunt ilustrii brătienii mormântați, să depunem flori, și o potecă foarte îngustă, care coboară de la Conacul Florica până la biserică. Și asta vorbeam eu pe potecă cu Gigi. Lumea credea că vorbeam cine știe ce. Dar mă durea sufletul și a zis, măi Gigi, mă băiete, cine te-a pus pe tine să vinzi aproape toată apărarea Stelei? Ai vândut pe Rădoi, ai vândut pe Goian, se mai pregătea încă unul ăla, nu mai simte cum îl cheamă, să plece și ăla. Ai făcut Bulevardul Ghencea, toți nenorociții, toți sateliții Sputnik, toți beșmeticii vin și dau gol pe acolo. Nu se poate așa ceva. Tu nu te-ai asigurat să alege praful de echipa noastră. Nu zicea nimic, pusese capul în pământ. Pormă și-a mai luat. Și-ai drept, a făcut niște achiziții bune. Niște achiziții, da. Acum nici nu poți să-i ții cu forța ca legământul de glie al lui Mihai Viteazu, pățărat.
Domnule Burlă, doi, era și el o vârstă, are familie, l-am văzut acum în primăvară la Paris. Era la familia Popescu, care are restaurantul Doina lângă Turnul Eiffel, și a intrat și el cu soția acolo, nu știu de ce venise, probabil era în tratative cu Paris Saint-Germain, au zis eu, la un moment dat. Bine, acum și Domnul Becali făcea, trebuie să facă și rost de bani ca să... Corect! Clubul. Domnule, cu cap. Așa e, statul ăla care ajuta o echipă sau alta, un teatru sau altul, o instituție sau alta, a dispărut. Statul ăla protector paternalist. Ce părere aveți despre cultură? Vedeți și dumneavoastră ce se întâmplă și la Ministerul Culturii în zilele astea, în perioada asta? Ce ne facem? Unde se va duce cultura românească în cazul acestor tăieri? În cazul peste tot în lume, învățământul și cultura sunt subvenționate. Și sănătatea, bineînțeles. Păi ce produc eu? Educație, apropo, producția educației și a culturii e ca o producție florală. Poate nu-ți da acum roade, nu-ți da acum fructe, dar îți dă după câțiva ani. Sigur că da. Peste tot se subvenționează. Eu țin minte că în anii 86, 87, 88, 89 se trecuseră niște teatre și opera bucureșteană, opereta, pe autofinanțare. Și mureau de foame. Și atunci au avut ideea unii la Primăria Capitalei că almanacul revistei Săptămâna toate câștigurile să le dăm lor. Almanacul ăla eu îl făceam în proporție de 90%. Patru am reușit să scoatem și noi. Au fost niște bijuterii. Și acolo am publicat în 87-88, când nu s-auzea piuit de țărănit și de liberal. Eu am vorbit și de regele Ferdinand și de regina Maria și de Brătien și de Mihalache și de Iuliu Maniu. Asta apropo de cine și ce scria într-o anumită perioadă. Dar nu asta am vrut să spun. Noi am dat atunci bani, peste 1.200.000, uneori și 1.500.000, care au bani foarte mulți la ora aia. La Teatrul Național, și Radu Beligan știe, la Teatrul Giulești, la operă și la operetă. Noi i-am finanțat pe acei oameni. V-am urmărit discursul la înmormântarea marelui poet Adrian Păunescu. Cât de apropiați ați fost? V-a mărturisit gândurile sale? Dom'le, noi am fost ca doi vulcani. Am fost două temperamente explozive, clocotitoare. Era foarte greu să avem o prietenie lineară. Ne-am și certat. El era din altă generație, era cu aproape 7 ani mai în vârstă decât mine. Dar așa a vrut Dumnezeu, așa a lucrat Dumnezeu. Vezi, în timp ce Dumnezeu face lucrare, diavolul face lucrătură. Ia uite un sens la care cred că ar fi plăcut și lui noi ca să se gândească. Deci lucrarea lui Dumnezeu a fost asta. Eu când eram în clasa 8-a, aveam 14 ani, eram la liceul Sfântul Sava, l-am întâlnit la Cenacul Labiș, patronat de Eugen Barbu, pe Adrian Păunescu, care era student în anul 1 sau în anul 2. Și pe urmă drumurile ne-au despărțit. Eu eram un simplu elev de liceu, mergeam la cenaclul liceului. După un an a venit la liceu și Adrian Năstase, pictorul Mircea Ciobanu, care avea să moară între timp, prieten bun cu noi. Tăricianu a venit mai târziu la 2-3 promoții. A fost o pepinieră bună acel liceu, pentru că am învățat carte serioasă. Am prins dascăl dintre cele două războaie mondiale. Pe urmă ne-am revăzut în 73, i s-a dat revista Flacăra, pentru că i-a scris lui Ceaușescu o scrisoare: soldatul Păunescu n-are armă. Frumos! O scrisoare, de fapt, o poezie. Și s-a gândit atunci Ceaușescu, era o revistă care murea încet, încet, Flacăra. A chemat pe ea de la presă, cultură, ia mă să-i dăm lui Păunescu revista asta. Și a făcut-o impecabil. Blucioasă, colorată, ca o revistă parigiană. Foarte bună. Și mi-a dat o rubrică acolo. Mica publicitate. Luam de la Biblioteca Academiei, de perioada interbelică. Anunțuri. Da. Iepurașule meu drag. Secretul nostru descoperit. Prăpăd. Ne sinucidem împreună. Chestii de genul ăsta, amuzante. Da. Bine, da. Mai scriam și alte lucruri. Niște poeme despre pace. Și porul iar ne-am certat. Iar ne-am revăzut în 80 și în 90. Ne-am împăcat atunci. Până în 99 am mai avut niște pamflete, dar după 2000 am fost inseparabili. Deci mă întreb cât de apropiați am fost. Am fost aceeași grupă de sânge, dacă nu poetic, măcar politic, măcar patriotic.
Și de multe, de pildă, spun o scenă, că noi am vrut să scoatem în afara legii UDMR-ul. În 93 s-a obrăzicise îngrozitor, făcuse primul proiect de autonomie teritorială, așa zisului ținut, secuiesc. Când recensămintele arată că sunt vreo 200 de secui în România. Cum, dune, faci zonă geografică pentru 200 de secui? Și ne-am dus la Olivier German în birou, era președintele Senatului, eu cu Adrian. Și am zis, zic, German, zic, acum să facem un proiect de lege, să scoatem pe ăștia în afara legii, pentru că oricum sunt în afara legii, că nu s-au înscris la tribunal. Noi, toate partidele, aveam datoria, ca așa cum de altfel, da, conform legii partidelor politice, să ne înscrie periodic. Da. Avem cel puțin 25.000 de membri cu carnet, avem teritorial atâția în toată țara și așa mai departe. Ori ăștia nu întâlneau condițiile. Numai că nu aveau nu știu câte județe, dar orice judecătorie le lua la mână statutul, vedea că ei cer pe față autonomia teritorială a unei părți importante din România. Și nu le înscria, nu le dădea aprobare pactele respective. Așa că ei fac o alba neagră foarte perfidă de 21 de ani. O prestidigitație și iau fonduri și ca Uniune Culturală și ca partid politic. E organizație nu guvernamentală. Ia catalogul ungurilor și vei vedea caz unic în lume, ca la noi, la nimeni. Singurul ong din lume care e la guvernare. Păi nu e așa? Ce organizație nu guvernamentală ești tu când ești în guvern, și ai și vicepremier? Deci German zice, lăsați-mă să mă gândesc. Ne-am dus noi în birourile noastre și după sfert doar a dat telefonul lui Iliescu și de la el a venit decizia, nu, lăsați-i că am nevoie de ei. Și uite unde s-a ajuns la ora actuală. Vorbeam despre, mai avem puțin până la, vă promit că la fără un sfert am terminat emisia și puteți merge. Despre europarlamentarii români, mi-a spus că v-ați întâlnit aseară cu domnul Solojan în aeroport. Noi nu prea vorbim, dar era și el, a asistat la discuția noastră, râdea. Ei ce fac, europarlamentarii români, dați-mi și mie, cine sunt cei mai harnici, colegi de-ai dumneavoastră, cine sunt cei care ar trebui să plece acasă, eventual diversa niște majoritate păreri, niște păreri obiective, aș vrea păreri obiective. Eu nu sunt genul, până la una alta ei sunt colegii mei. Și eu zic că nu cel mai învârstă, trei, că este Solojan, mai sunt câțiva, dar eu am un elementar simț cavaleresc și nu are rost să mă iau de unii și de alții, mai ales că nu se pot apăra. Fata lui Băsescu a intrat prin fraudă. Parlamentul asta o știe toată lumea. Teocheș a intrat și el prin fraudă. Alții și-au cumpărat. A ajuns un certificat de stat de parlamentar european 500.000 de euro. Așa au făcut în 2009. Asta este situația. Toți parlamentarii? Unul singur, 500.000 de euro. Nu, dar din toate țările care vin ei la Parlamentul European, din toate țările, așa fac ei, asta e practica. Nu cred, n-au cum, cine? Daniel Combendi, celebru Daniel Combendi, care a fost liderul Mișcării Studențești din mai 68, care l-a răsturnat pe De Gaulle de la putere. Păi acum e colegul nostru, e la verzi, e la ecologiști. Și numai la noi se practică chestia asta? Sau numai la noi se practică așa ceva, trocul ăsta fanariot de obor de porci, cred că numai la noi. Nici păi la englezi vezi, nici crezi ungurii că la nu englezi, practică. A? Ungurii nu practică acest nu cred că practică. Sistem? Nu. Dom'le, nu uita că ei au o zonă de contaminare cu civilizația austriacă și germană. Vezi, sunt mai aproape de Occident decât noi. În timp ce, iată un etalon, un termen de comparație. Că noi vorbim în termen de referință culturală. În timp ce Mozart, Beethoven și Napoleon au vizitat Ungaria, iar Haydn a fost finanțat, sponsorizat de contele Esterházy, la noi n-a ajuns niciunul dintre ei. Erau prea departe. Numai Montesquieu a ajuns în 1729 în zona Timișoara. Și, mă rog, temnicerul Napoleon de insula Sfânta Elena, celebrul Hudson Law, în 1926, de la Constantinopol la trecut. Numai noi am rămas atât de fanarioți? Da. Suntem ca între două pietre de moară striviți între Occident și Orient. N-ai ce să faci. E destinul nostru nenorocit. De asta e în sângele nostru? În sângele meu nu cred, pentru că sunt o combinație infernală naționalistă. Tata oltean după malul Oltului,
mama ardeleancă, nepoata marelui poeste Iosif, care avea sânge și ea românesc, și un bunicul mamei, adică străbunic de-al meu, care a fost primarul Brașovului la 1880, era sârb. Deci am, cred că, 5% și sânge sârbesc. De-aia rup lanțul, de-aia sunt foarte rău, pe dreptate, pe dreptatea poporului meu. Și sunt de părerea unui om de spirit de acum 100 de ani, care spunea că la români trebuie să le faci binele cu forța. Cum poate fi caracterizat poporul român actual? Niciodată nu voi avea niciun cuvânt de critică față de poporul meu. El e așa cum e, e genial, e un popor martir. E un popor martir. Eu cred că noi ispășim o pedeapsă lui Dumnezeu. Ne bate Dumnezeu și cât pentru, mai avem de ispășit? Pentru cei care s-au bucurat de dubla crimă din ziua de Crăciun, 1989. Am mai spus-o și o repet, văd că o zic și alții după mine. Da, am mai auzit. Românul în marea lui sfințenie nu taie nici porcul de Crăciun, că e ziua nașterii Mântuitorului. Îl taie de Ignat cu câteva zile înainte. Cum, Doamne, iartă mă, iau ciurui pe bătrânia, bun răi, cu păcatele lui, dar nimeni nu i-a și-au mai omorât conducătorii, numai noi. Și noi de ce am făcut așa ceva? Nu știu dacă eram noi sau alogenii, minoritarii, care ne-au condus. Păi cine a luat puterea atunci? Agenții Moscovei și evrei. Și ungurii. Păi Virgil Măgureanu, păi ce e? Unguri. Noi auzeam de domnul Iliescu, de domnul Roman. Nu ei au luat conducerea? Peter Roman evreu. Iliescu, agent al Moscovei, numai într-un amănunte. Toți erau agenții Moscovei. Eu i-am văzut pe agenții ruși. În decembrie 90, când erai mic, mă duceam la mormântul mamei la Ghencea. Și eu de atunci știam că Ceaușescu e mormântat acolo, că am vărit cu groparii. Oamenii simpli nu minte, au văzut ei cu capacul sicriului dat la o parte, la lumina farurilor, la 12 noaptea, când l-au mormântat, și au văzut gulerul de Astrahan, Brumăriu. Deci orice au discutat ăștia 20 de ani n-avea valoare. Eu i-am căzut pe groparii aia. Dar la ce vreau să spun, am oprit în piața Moghiuroș, unde vedea Adrian Videanu varză, și că a vândut varză, venea cu ea din videle. Păi, dar în ce țară de lume mai ajunge, mă, un vânzător de varză să fie șef de partid? Păi bine, acum un cizmar n-a condus o țară, de exemplu. Dar cizmarul ăla știi cu cine s-a șlefuit? A stat totuși cu Gheorghiu Dezi în celulă. A cunoscut pe Gheorghe Dimitrov, l-a cunoscut pe Stalin. Păi și domnul Videanu nu s-a șlefuit cu domnul Băsescu, cu doamna Udrea? Stai, ai văzut la partid, i-a spânzurat pe amândoi două marionete. Stai să termin fraza. Și erau niște oameni îmbrăcați cu treninguri pe care scria pe spate SSSR. Da. Sovietski Saiuz și așa. Da. Bun. Și ei vindeau țigări, că eu cumpăram țigări să dau pomană la cercetori, la gropari, mâncare. Și am cumpărat. Eu vorbeau rusește. Și unul vorbea dialectul moldovenesc, așa, accent basarabean. Zic, dar cine sunteți voi? De unde veniți voi? Așa, suntem aici, în schimb de experiență. De ce experiență? Dar unde stați? Unde dormiți? La Căminul Haiducu. La Ministerul Apărării. Da. Și Min, unde era Ministerul Apărării, la Haiducu. Zic, la mea, pe ne, acolo? Voi ruși? Ce căutați voi acolo? N-am mai știut ce să-mi spun. Au dat în bâlbâială, aveau și consemn. Mie mi-a fost foarte clar că ei rămăseseră de un an, din decembrie 89 până în decembrie 90. Să nu mă sufle cineva, să nu-i răsoane pe ea, pe emanază la putere. Rușii știi când vin, dar nu mai știi când pleacă. Bun, păi erau, au fost aici, tot au fost. Păi da, au omorât oameni, domnule. Știu. Dar în România, auzi, în România nimeni nu plătește pentru nimic. E țara în care se fac atâtea crime și nimeni nu plătește. Nu e țara a tuturor posibilităților? Da, dar a tuturor țara posibilităților în rău. În timp ce Germania sau America sau alte țări sunt ale tuturor posibilităților în bine, în bine, la noi sunt în rău, ca la noi la nimeni. Spuneți-mi, vă rog frumos, am citit în presă, mai cu ceva vreme în urmă, că intenționați să strângeți bani pentru a construi o statuie a lui Iisus pe Muntele Tâmpa, după modelul celei de la Rio de Janeiro. Exact după modelul ăla și nu după modelul din Polonia, care e un chici. Părerea mea că e un chici. Care a fost dezvelit săptămâna trecută, mi se pare. Domnule, ceva de genul, Iisus Hristos a avut o coroană de șpini care i-a însângerat fruntea și de acolo stropii de sânge,
care se împleteau cu lacrimile sale marea durere. Cea mai mare strângere de inima umanității a fost crucificarea Mântuitorului. Și cum, Dar vreau să spun o treabă, nu avea coroană de aur. Ori polonezii au făcut coroană suflată cu aur. Iisus a fost sărac. În mod sigur că mașa lui Hristos n-a avut buzunare. Ce să pună Hristos în buzunare? El când l-a chemat pe Filip și când au venit grecii, că grecii au adus la Mântuitor, el a cerut un ban. Când a zis celebra frază, dați cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. El n-a zis, dați-mi un ban, cum să-i dai bani fiului lui Dumnezeu? A zis, arătați-mi un ban, ia uite nuanța. Și da, s-a uitat acolo, în deducție logică, cine putea fi împăratul? Tiberiu putea fi, pentru că el a fost răstignit sub împăratul Tiberiu, al doilea după Octavian, da, August. Prin urmare, Iisus a fost sărac. El nu a avut o casă a lui. Cel puțin, după ce a plecat de la părinții lui pământești, da, el n-a avut o casă a lui. Și alte cum lucrează Dumnezeu. Acum are milioane și milioane de case în toată lumea. Ce sunt bisericile, mănăstirile, schiturile, catedralele? Mă uitam, eram alaltăieri seară în catedrală din Strasburg. Am aprins o lumânare acolo și eu pentru morții mei dragi. Și m-am gândit, zic, ia uite ce perspectivă sofianică, așa cum îi spunea Lucian Blaga în spațiu mioritic, ia uite ce colos Iisus, care a dormit pe unde a apucat, poate la surorile lui Lazar, când a luat cina acea de taină, zice, pregătiți-mi în odaia de sus. De aici vine cântecul gospel al Mahalei Jackson, In the Upper Room, da, în camera de sus. Da. Lumea nu știe, dar noi, cititorii de Biblie, cei care trăim în cultul cărții sfinte, știm, se valorifică toate cuvintele și toate întâmplările legate de viața Domnului nostru Iisus Hristos. Apropo de statuie, de simt nevoia să fac, s-ar putea să fie lucrarea vieții mele. N-avem bani, dar vorba lui Eminescu, dar iubirea de moșie e un zid. E un zid. Pe muntele Tâmpa, am înțeles. Acolo și pentru exorcizare. Tu nu știi ce a fost pe Tâmpa. Spuneți-ne dumneavoastră. Tatuia regelui Arpad. Mai avem 2 minute de emisie. Avem cât vreau eu, nu cât ziceți voi. Cât ne lasă colegii. Nu, bine. Nu pot să i-aș opri, dar nu trebuie pot. Să mă duc la partid, da, să dau drumul la ziarul meu tricolor. Vă rog. Acolo a fost înălțată statuia lui Arpad de către, da, unguri la 1896, când aniversau ei așa zis un mileniu de când au venit în fundul Asiei în Europa. Și dacă nu se vor potoli, o să le arătăm drumul înapoi către fundul Asiei. Și soldații români în septembrie 1916, când au trecut Carpații la arme cu frunze și flori, prin 18 pasuri, nu am să-i zic pași, pluralul corect e prin 18 pasuri, în trecătorele Carpaților, trecător, da, în Ardeal. Și acolo s-au dus și au dinamitat-o și au aruncat-o în aer. Și eu când eram mic, mă ducea mama în anii 60, 61, 62, pe Tâmpa, urcam cu piciorul, că nu era teleferic atunci pe Tâmpa, și chiar în Poiana am urcat de multe ori cu piciorul și mă ducea multe poze acolo. Și eu zic că aici perspectiva cea mai impunătoare ca să îmbrățișeze, dacă nu tot Ardealul, măcar, da, toată țara Bârsei. Am înțeles. Și o voi ridica, da, să știți. Bun. Atunci vom, cu siguranță, eu vă urez mult succes și să aveți parte de toate cele bune, mai ales că duminică vă aniversați. Da, este, nu mă sărbătoresc, mie nu-mi plac sărbările, dar mi-a dat o doamnă un buchet de flori și iată, garafa asta roșie mi-am pus-o ca un ginere la revera aici. Vă mulțumesc pentru participare. Și eu vă mulțumesc, vă iubesc pe toți. Și multă putere de muncă și de convingere. Și vă de mulțumesc. Vă mulțumesc la mulți ani din partea întregii echipe și din partea telespectatorilor N24+, și vă așteptăm din nou alături de noi. Cu multă dragoste. Pentru că avem discuții interesante alături de noastră. Ești un interlocutor fermecător și bine pregătit. Vi-l recomand cu căldură pe tânărul Eugen Rusu. Vă mulțumesc, domnule președinte.